Știu că textul care l-am citit după masa aceasta este un text foarte cunoscut pentru fiecare dintre noi. Este unul dintre textele care se citește de obicei în preajma aceasta a sărbătorilor. Este un text care îl cunosc și copiii. Este un text cu care poate adesea ne punem copilașii la somn și îl povestim. Este un text care în perioada aceasta, poate că mai mult ca în oricare altă perioadă a anului, este frământat, este cunoscut, este citit, recitit, poate uneori spus din memorie. Și poate că uneori avem tendința aceasta sau ispita aceasta de a lăsa lucrurile puțin deoparte, spunem noi să fim mai relaxați, că oricum sunt lucruri și chestiuni cunoscute de fiecare dintre noi. Privind în textul acesta, am căutat să răspund la o întrebare care vreau să o duc înaintea dumneavoastră în seara aceasta și apoi să ne uităm puțin în Cuvântul Lui Dumnezeu. Ce presupune sărbătoarea aceasta a nașterii Domnului nostru Iisus Hristos? Ne plac sărbătorile și în special nouă românilor. Dacă s-ar putea, din 365 de zile, măcar 364 să fie de sărbătoare, nu ne-am supărat. Ne place să avem timp liber, ne place să avem tot felul de părtășii, că sunt ele mai restrânse, cu familia lărgită, că mergem în stânga și în dreapta, că sunt sub forma aceasta părtășii mai mari, dar ne place. Și ne plac sărbătorile. Și știți care este elementul care l-am văzut că fiecare dintre noi îl dorim și vorbim despre la sărbătoare? Că e vorba de o onomastică, că e vorba de o anumită sărbătoare care, spunem noi, este legală, pentru că toată lumea primește partea aceasta de libertate și de o zi, două, trei, de odihnă. Este un element acolo care fiecare dintre noi îl avem în vedere și spunem, mai trebuie să fie bucurie. Și m-am uitat puțin pentru sărbătoarea aceasta, ce înțeleg oamenii că înseamnă bucuria aceasta. Și în primul și în primul rând lucru care l-am văzut este că este o pregătire intensă pentru bucurie. Imediat după ce vine 1 decembrie, nu mai vezi că toate lucrurile se schimbă. Și toată lumea deja parcă încetul cu încetul intră în atmosfera aceasta sărbătorilor, spunem noi. Și lumină mai multă, și un anumit fel de muzică, și căutăm să aranjăm lucrurile într-un mod sau în altul. Apoi, pe măsură ce ne apropiem de sărbătoarea aceasta, punem tot felul de lucruri pe masă, căutăm să fie, spunem noi, mulțumim Domnului, Dumnezeu ne-a binecuvântat, trebuie să se vadă. Povesteam cu cineva din lume și îmi spunea, zice, dacă cumva în ultimele zile din an, zice, n-ai belșug pe masă, așa o să fie tot anul. Și mi-am dat seama că ăsta era, dacă vreți, umbrela sub care el căuta să facă toate lucrurile și să înțeleagă că sărbătoarea, printre altele, trebuie să însemne lucrul ăsta și să fie parte din belșug. Și când toate acestea sunt pregătite, când s-a terminat și cu munca pentru mâncare, pentru curățenie, pentru toate, apoi vine și spune, e sărbătoare. Și pune el acolo, nu știu, o zi, două, trei, patru, depinde de fiecare. Depinde de sărbătoarea care este. Și m-am uitat puțin în Scriptură să văd la oamenii aceștia ce a însemnat pentru ei sărbătoarea. Bucuria trebuie să fie. Dar am văzut patru lucruri care vreau să le aduc înaintea dumneavoastră, care, să știți că sunt puțin ciudate, pentru că pentru fiecare dintre noi cred că ar fi niște obstacole foarte mari. Primul dintre ele este să ai bucurie în partea aceasta și să te bucuri de nașterea Domnului Iisus Hristos în ciuda legilor care se dau. Este ceva care m-a șocat citind textul acesta. În biserica noastră sunt multe familii tinere și știu că mulți dintre noi avem copii mici. Mă gândeam, oare cum aș fi reacționat eu dacă în vremea în care soția mea era însărcinată,
în ultima perioadă a sarcinii, când fiecare dintre noi știm cum ne purtăm, avem grijă, nu? Nu călători lungi, nu călători cu tot felul de, lucruri care să poată să provoace o naștere timpurie sau să poate să afecteze nașterea. Și spune Scriptura că oamenii aceștia, în vremea respectivă, s-a dat o lege prin care s-a spus fiecare trebuie să meargă să se înscrie. Și pentru a parcurge distanța aceasta, nu erau mașini, nu erau, elicoptere, că cu avionul era mai greu, probabil că era distanța mai scurtă. Oare ce-o fi fost în mintea și în inima lor? Auzi, trebuie să ne punem pe drum, să călătorești cu mijloacele pe care ei le aveau pentru cineva însărcinat. Nu era comod. Nu știu câți dintre dumneavoastră ați făcut sau ați avut parte de harul acesta, dacă pot să-l numesc așa, să mergeți puțin pe spatele unui măgar, a unui cal, să vedeți ce înseamnă să te miște, așa, de fiecare dată când își mișcă câte un picior, să vedeți cum se mișcă. Și ca femeie însărcinată, să te pui și să călătorești, pentru că s-a dat o lege și legea aceasta nu era numai pentru tine, nu era o lege care viza special pe Iosif și pe Maria, era o lege care viza pe toată lumea. Mă uit câteodată în jurul nostru, câteodată se întâmplă în dreptul nostru, cum așa câte un lucru mic, dar mic, nu mare, ne strică așa bucuria. Au zis, toate le-am avut pregătite și au fost așa foarte bine, până când și am primit vestea asta că o să fie pană de curent. Ni se ia apa mâine, între orele cu tare și cu tare, exact când mă gândeam eu că era frumos să fie. Și toate lucrurile se dau peste cap. Și oamenii aceștia, ascultați-mă, așteptau ceva și ei în așteptarea aceasta era ceva deosebit. Și ce mă face să spun lucrul acesta? M-am uitat puțin, nu o să mai citesc, și doar așa o să spicuiesc câteva lucruri. Când îngerul a venit și s-a arătat lui Maria, i-a spus ceva în ceea ce privește viitorul celui care avea să vină. Când Dumnezeu s-a arătat lui Iosif în vis, i-a spus altceva. Ascultați ce spune cuvântul lui Dumnezeu în capitolul 1 din Luca. Îi vorbește îngerul Marie și spune așa: el va fi mare și va fi chemat fiul celui preanalt și Domnul Dumnezeu îi va da scaunul de domnie al tatălui său David. Va împărăți peste casa lui Iacov în veci și împărăția lui nu va avea sfârșit. Extraordinar să primești așa un cuvânt din partea lui Dumnezeu în ceea ce privește viitorul copilului tău. Sunt momente și sunt situații în viață când în dreptul unui copil Dumnezeu nu ne vorbește nimic. Și cu toate astea ai o grijă deosebită din sarcina aia, nu? Și cauți să fii atent cu ce mănânci, când mănânci, cum te odihnești, toate lucrurile cauți să le pui. Dar când vine Dumnezeu și spune, știi, ăsta o să împărățească, ăsta o să fie cineva mare, foarte mare. Nu ne dă detalii Scriptura ce-o fi fost în mintea și în inima lui Maria, ce-o fi înțeles ea din lucrul ăsta. Dar cred că a fost de o bucurie deosebită pentru ea. Să-ți spună Dumnezeu că copilul care se va naște va fi mare înaintea lui, să spună Dumnezeu că omul acesta va împărăți peste Iacov. Sunt convins că nici de cum în mintea și în inima ei nu s-a înfiripat gândul că știi, împărăția asta sau modul de a împărăți presupune durere, presupune chin, presupune suferință, presupune lipsuri, presupune moarte. Sunt convins că astea nu erau în mintea ei și în inima ei. Sunt convins că în momentul în care a primit vestea, o fi discutat după ce Iosif a rezolvat problema care a apărut în mintea și inima lui și o fi discutată de jos, trebuie să avem grijă, pentru că dacă Dumnezeu a vorbit că va fi ceva deosebit, nu cumva prin modul în care noi ne purtăm, să stricăm lucrurile. Și sunt convins că a așteptat, dacă vreți, momentul acesta al venirii în lume cu o bucurie și poate că cu o inimă, așa cum spunem noi, strânsă, cum va fi, cum va arăta? Cu ochii albaștri, cu ochii căprui, cu ochii vezi, să vedem cum o să zâmbească, să vedem cum o să arate. Și când erai în așteptarea aceasta, vine vestea că și trebuie să-ți faci bagajul și trebuie să pleci. Trebuie să pleci pentru că
cuiva i-a venit în minte că vrea să facă înscriere și vrea să știe și el cam cum stă cu populația, câți, cum. Și spune, știi, problema e că trebuie să călătorim de aici până în cetatea ta natală, unde te-ai născut. Trebuie să mergem și să vedem ce se întâmplă. Spuneți-mi, în astfel de situații, mai poți să ai bucurie? Cu ceva ani în urmă, de multe ori căutam în perioada aceasta sărbătorilor și să împăcăm și pe unul și pe alții, familia și dintr-o parte și din alta. Și uneori ne prindea parte din sărbătoare pe drum. Și câteodată povesteam cu soția, spunea, măi, asta nu e sărbătoare. Chiar n-am simțit deloc că fost sărbătorile. În mașină, să conduc, să am grijă, uneori vremea grea. Cum a văzut Iosif și Maria bucuria aceasta și sărbătoarea aceasta? Pentru că, ascultați-mă, mai mult decât poate că s-au gândit unii și alții, mai mult decât poate că în inima unora era așteptarea aceasta, gândiți-vă cum era inima lor când Dumnezeu i-a înștiințat și le-a spus lucrul acesta. Că evreii așteptau de mult. Dumnezeu a venit periodic, din când în când le spunea, vine, va veni, va fi așa, cel așteptat, Mesia. Dar pentru ei, când să vină Duhul Sfânt, să vină Dumnezeu și să spună, știi, ăsta e copilul care va fi Mesia. Să ai bucurie, în ciuda legilor care se dau, legi care te afectează pe tine, legi care afectează pe toată lumea, legi care dau peste cap toate lucrurile. Pentru că este un lucru deosebit care l-am văzut și care cred că trebuie să ne rămână în minte fiecare dintre noi. Știți când poți să ai bucurie? Chiar și atunci când se dau anumite legi care nu sunt, spunem noi, date așa în modul în care să ajute bucuria ta sau să-ți creeze un cadru ca să te bucuri. Bucuria aceasta rămâne doar atunci când știi din toată inima că Dumnezeu folosește toate domniile pentru planul Său divin. Când știi că Dumnezeu este la cârmă și că El folosește fiecare, dacă vrei, împărat care ajunge, fiecare dregător care este acolo, El îl folosește pentru planul pe care El îl are. Știți, un alt lucru, să ai bucurie în ciuda circumstanțelor și a condițiilor, să călătorești când aștepți o ființă să vină în lumea aceasta pe ultima sută de metri, nu-i ușor. Să ai parte de un spital cu condiții de grajd. Cine își dorește lucrul ăsta? Cine se gândește că va veni vremea să nască și va avea parte de un spital cu condiții de grajd ca să aducă pe cineva în lume? Spuneți-mi, mai poți vorbi de bucurie în astfel de condiții, în astfel de circumstanțe? Să vedeți ce planuri se fac și cum le facem noi astăzi. O zice, tu unde ai născut? A fost privată? Și ce condiții au fost? Povesteam cu cineva care a născut la o clinică și spunea și zice, m-am dus cu hainele de pe mine, zice, nici halat n-am avut, nimic, tot am primit în spital. Spunea, așa de bine a fost, zice, m-am simțit, zice, parcă ca la hotel, exceptând partea cu durerea, dar zice, restul a fost foarte. Și stai și discuți, auzi, cum e? Câți dintre noi ne gândim și avem așteptarea asta și pentru ca sărbătoarea să fie frumoasă, pentru ca toate lucrurile să fie bune, pentru ca să mă pot să mă bucur, nu contează. Să fie un spital cu condiții de grajd, nu-i problemă. Știți când se întâmplă lucrul acesta? Când înțelegem că Dumnezeu cârmuiește viața ta și viața mea tot timpul, numai atunci poți să te bucuri. Altfel, o să spui tot felul de întrebări și tot felul de lucruri în minte, o să afecteze mintea ta. Altfel, tot felul de gânduri negre, o să vin, Doamne, dar dintre toți, acum
chiar când vine vorba despre Mesia, n-ai putut să creezi tu niște condiții mai bune? Doamne, chiar noi suntem cei mai neînsemnați. Chiar în dreptul nostru să fie lucrurile așa de rele. Nu se putea cumva să faci ceva, Doamne. Era prea greu pentru Tine să creezi niște condiții în care cât de cât să putem să spunem și noi că a fost bine, că Dumnezeu a fost cu noi, că uite, Dumnezeu grijește de Cel care va fi Cel prea înalt. De Cel care va fi Fiul lui Dumnezeu, uite, are în vedere toate lucrurile și creează niște condiții minimale. Mai poți vorbi de sărbătoare? Oare mai poți vorbi de bucurie în vremea aceasta în care unii varsă lacrimi pentru că nu-i sănătate? Când unii nu mai sunt, nu plini de speranță. Poate nu mai au nici un pic de speranță de la viața aceasta, de la ziua de mâine, mai poți vorbi de bucurie? Să ai bucurie, ceva deosebit care am învățat de la păstori, în ciuda responsabilităților pe care le avem. Știți, uneori din pricina responsabilităților care noi le avem, ajungem să plătim, dacă vreți, partea aceasta de a fi responsabil cu bucuria care trebuie să o avem. Și mama și tata sunt responsabili când vine vorba de o sărbătoare ca să se ocupe și să grijească de toate lucrurile care trebuie să fie. Trebuie să fie curățenie, trebuie să fie mâncare, trebuie să fie, nu știu, toate lucrurile. Dacă e vorba de cadouri, mama și tata trebuie să se ocupe. Știți că uneori, din pricina aceasta, nu mai e bucurie la sărbătoare. Din pricina aceasta, acum nu o să mă vedeți pe mine, eu vă văd pe toți. Și câteodată văd că la unii e greu să-și țină ochii deschiși. Și știți că se întâmplă cu asta, foarte interesant. De obicei la sărbători. Responsabilitățile pe care le avem, de multe ori sunt o piedică ca să fim bucuroși. Auzi, știi, mâncare multă, am alergat mult, ne-am vizitat unii pe alții, la unii a fost noaptea scurtă și a fost bine, dar e greu. Spune Scriptura că în ținutul acela erau niște păstori care stăteau afară în câmp și făceau de strajă noaptea împrejurul turmelor. Oamenii aceștia aveau niște responsabilități, nu știu, era binecuvântarea lor. Înțeleg din tot ceea ce se întâmplă acolo. Că era business, că erau angajați, că era binecuvântarea lor acolo. Și în ciuda faptului că oamenii aceștia nu puteau să trateze lucrurile cu ușurință, să spună, auzi, nu contează, că mai moare câte o oaie, că ne mai dispare, că se înjumătățește turma, că ne-o împrăștie cineva, nu contează, pentru noi e tot una. Oamenii aceștia știu ce înseamnă, pentru că spune Scriptura că erau noaptea, și făceau de straj, adică oamenii aceștia erau veghetori, și nu dormeau. Și primesc o veste, cum spunea fratele Cătălin. Aici nu era vorba de o poză, să le arate unii copilul. Aici nu era vorba de anumite lucruri care să le prezinte și să spună, uita, ci o veste a venit. Și a spus, s-a născut Mântuitorul, s-a născut Mesia. Câteodată, să știți că mă uit la mine, mă uit la cei din jur și constat că adesea vegherea asupra binecuvântării ne împiedică să fim bucuroși. Vestea aceasta că Mesia este printre noi, bucuria și părtășia pe care o avem, ascultați-mă, de câte ori n-am sacrificat-o pentru că a trebuit să mai stăm, să mai coacem ceva și să nu se ardă cumva. Nu cumva să așteptăm prea mult, că și pe urmă zice, dacă ne întâlnim, stăm prea mult până ce luăm cina. De câte ori ne-am sacrificat-o pentru că, atât am muncit în ultimele zile. Am lucrat, haideți să luăm sărbătoarea asta, ziua de ieri. Zice, până în 24, zice, la ora 5, zice, n-am reușit nici cum să ajung la adunare, la părtășie. Și dacă întrebă, dar ai făcut ceva păcătos? Nu.
Frate, e binecuvântarea mea, este ceea ce Dumnezeu a pregătit pentru mine, pentru casa mea, pentru familia mea. Am văzut la oamenii aceștia bucurie, în ciuda responsabilităților pe care le au. Și știți când puteți să faceți lucrul acesta? Putem să facem lucrul acesta, că e valabil și pentru mine. Numai atunci când știm că Dumnezeul nostru este ajutor la vreme de nevoie. Știți cum se vede lucrul acesta? Că așa e foarte ușor să vorbim. Știi? Domnul, știi că e ajutor pentru tine, da, și pentru mine. Cum se vede? Oamenii aceștia au fost gata să-și încredințeze toată binecuvântarea lor în mâna Domnului. Și l-au pus pe Dumnezeu să le păzească turma până când Iumeș o văzut și o venit înapoi. Noi suntem dispuși să facem așa ceva? Ne dorim bucuria aceasta la sărbătoare. Ești dispus, sunt dispus să las toate lucrurile în mâna Domnului? Să las lucrurile care le-am terminat, să las lucrurile care nu le-am terminat, să las lucrurile care mai trebuie spăzite, să las lucrurile asupra cărora mai trebuie să muncim, să veghem. Înțeleg că dacă sărbătoarea nu devine scopul nostru principal, dacă mai sunt și alte lucruri, așa ca niște proptele care le punem, mai trebuie să mai fie ceva și nu te concentrezi și sărbătoarea ta nu devine scopul principal pe care trebuie să-l ai ori de câte ori te întâlnești. Nu că ne întâlnim aici și ne vedem unii pe alții, nu. Scopul meu este să-l văd pruncul, să-l văd pe Mesia, să mă întâlnesc cu el. Dacă ai venit aici, dacă vei veni în continuare, dacă vei merge, dacă vei merge într-o parte și în alta și voi avea un alt scop, dar nu-i să mă întâlnesc cu pruncul. Ascultă-mă, nu vei putea, chiar dacă vor fi cântece frumoase, chiar dacă vor fi lumini de nu știu care, chiar dacă va fi o atmosferă care e creată, prăjitură, mâncare, nu știu ce mai crezi tu că ar completa tabloul acesta al sărbătorii. Dacă nu-i în mijloc, în centru, dacă nu-i pruncul, dacă nu-i Mesia, toate sunt degeaba. Modul în care Dumnezeu a lucrat, chiar dacă din perspectiva noastră, că să știți lucrul acesta sunt numai din perspectiva noastră, par sărăcăcioase, par destul de urâte cu condițiile acestea. Știți, este un fapt lucrul acesta. Dezmerit oricine se poate zmeri. De înălțat e mai greu să se înalțe oricine. La iesle oricine se poate coborâ, dar în palat nu oricine se poate ridica. Și acesta a fost principiul pe care Dumnezeu l-a avut atunci când Hristos a venit în lume. M-am uitat și doar amintesc lucrul acesta. Știu că Biserica Domnului știe. Nașterea Domnului nostru Iisus Hristos a fost profețită cu mii, cu sute de ani înainte. Pentru prima dată, spune Scriptura în Geneza, în capitolul 3, după ce Adam și cu Eva au păcătuit, acolo a venit prima rază de speranță. Și au spus, știi ce, către femeie, zice, sămânța ta. Și sămânța aceasta l-avea în vedere pe Iisus Hristos. Nici o altă naștere n-a fost profețită cu mii de ani în urmă. La nașterea Domnului Iisus Hristos s-au pus în mișcare astrele cerești. Au început stelele să-și miște și să-și schimbe traiectoria, strălucirea. La nașterea Domnului Iisus Hristos au început oamenii să se deplaseze dintr-o parte în alta. La nașterea Domnului Iisus Hristos s-a coborât, spune Scriptura, oase cerească, cânta și lăuda pe Dumnezeu. Nici o altă naștere. Știți cum înțeleg eu lucrul acesta? Dacă cineva are două cetățenii, pe care o să o evidențieze? Pe cea mai importantă sau pe cea mai puțin importantă? Domnul nostru Iisus Hristos ne spune Scriptura că a fost om 100% și Dumnezeu 100%. Era cu două cetățenii. Ce spuneți? Care dintre aceste două erau mai importante? Pentru noi ca oameni, este partea aceasta pământească. Și e greu să te naști în grajd,
E greu să călătorești în condiții improprii, e greu să naști în condiții improprii, e greu să te deplasezi dintr-o parte și în alta, e greu cu durere în trup și așa mai departe, nu? Pentru Dumnezeul nostru, datorită cetățeniei pe care El o avea, toate aceste lucruri s-au evidențiat și pe paginile Sfintelor Scripturi le găsim așa din frumos. Poți să ai bucurie dacă asculți glasul lui Dumnezeu și dacă ascult glasul lui Dumnezeu. Ascultați-mă, chiar și atunci când ai motive întemeiate să te temi. Spune Scriptura așa. Și iată că un înger al Domnului s-a înfățișat înaintea lor și slava Domnului a strălucit împrejurul lor. Ei s-au înfricoșat foarte tare. Dar îngerul a spus, nu vă temeți, că își va duc o veste bună care va fi o mare bucurie pentru tot norodul. Câteodată îmi imaginez, mă gândesc la anumite aspecte din Scriptură și înțeleg că îngerii pe care Dumnezeu îi are și coordonează sunt deosebit de înfricoșători. Cum arată un înger care într-o noapte răpune 185.000 de oameni? Trebuie să aibă ceva înfățișare. Și oamenii aceștia au văzut un înger al Domnului. Aveau motive să se înfricoșeze. Aveau motive să se teamă. Știți ce a alungat teama din viața lor, din inima lor, din ființa lor? Faptul că le-a vorbit Dumnezeu. Asta a alungat teama. Se poate să ai parte de bucurie când Dumnezeu îți vorbește, când Dumnezeu vine și stă de vorbă cu tine, când Dumnezeu vine și stă de vorbă cu mine, când la părtășiile noastre nu este doar o întâlnire searbădă în care fiecare vine cu ceva ce a pregătit mai bine și mai frumos. Nu că aceste lucruri nu trebuie să fie. Nu, trebuie să fie și ele. Dar părtășiile noastre au farmec atunci când vine Dumnezeu și stăm de vorbă cu El, atunci când Dumnezeu ne vorbește. Un alt lucru deosebit la partea aceasta, când asculți glasul Dumnezeu, este să vină Dumnezeu și să-ți descopere lucrarea pe care o are. Ceva deosebit. Versetul 11 spune, astăzi în cetatea lui David, vi s-a născut un Mântuitor, care este Hristos Domnul. Și continuă și spune, semnul după care va fi cunoscut. Așa că este frumos și e minunat împărtășirile noastre, Dumnezeu să-și descopere planul pe care l-are cu privire la noi. Așa că altfel privim viața, altfel trăim, altfel este bucuria, altfel este nădejde, altfel este speranța pe care o avem. Când vine Dumnezeu și își descoperă planul. Și mă știi, gândurile mele, gânduri de pace, cum să nu ne bucurăm. Gânduri de speranță, gânduri care privesc un viitor, cum să nu fie lucrul ăsta bucurie. Să știi că nu ți se încheie viața când vor unii, să știi că nu ți se încheie viața când teama vine și amenință ființa ta, ci viața se încheie când Dumnezeu vorbește, când Dumnezeu hotărăște lucrul ăsta, pentru că El este Cel care dă viitor și dă speranță vieților și ființelor noastre. Și un alt lucru care l-am văzut ca bucurie în partea aceasta, să fii părtaș la închinarea cerească. Ascultați ce frumos vorbește. Și deodată, împreună cu îngerul, s-a unit o mulțime de oaste cerească, lăudând pe Dumnezeu și zicând, slavă lui Dumnezeu în locurile prea înalte și pace pe pământ între oamenii plăcuți lui. Nu? E minunat. Mă gândesc câteodată, cum au fi fost simțirile lăuntrice a lui Isaia când a stat acolo în prezența lui Dumnezeu și au văzut acolo îngerii, fiecare cu rolul lui, au văzut cum arătau îngerii, au văzut ce se întâmpla acolo. Păstorii aceștia în Betlehem au avut parte de ceva deosebit. Să fie părtaș la închinarea care vine din înaltul cerului, la cântările care Dumnezeu le-a lăsat, pentru că cântarea aceasta este una dintre cântările pe care o cântăm și noi și spunem, vorbim de pace, vorbim de bucurie, vorbim de lucrurile care au coborât din cer. Știți,
Ce presupune sărbătorirea nașterii Domnului Iisus Hristos pentru fiecare dintre noi? Credință. Credință. Să poți să te bucuri atunci când legile nu sunt favorabile, ai nevoie de multă credință. Să poți să te bucuri atunci când condițiile sunt potrivnice, ai nevoie de credință. Să poți să te bucuri atunci când lucrurile în jurul tău se petrec altfel decât ai vrea tu, decât ar fi normal, ai nevoie de credință. Să poți să ai parte de închinarea care vine din înaltul cerului. Ascultați-mă, am și ai nevoie de credință. Mă rog ca Dumnezeu să se atingă de fiecare dintre noi. Și în perioada aceasta, poate nu sunt condițiile cum ai fi vrut tu să fie. Poate nu-i familia toată lângă tine cum ai fi vrut tu să fie. Poate nu-i sănătate așa cum ai vrut tu. Poate mai este câte un pic de durere, mai este câte un pic de suferință. Poate mai sunt lucruri la care ar mai încăpea, spunem noi, mai putem, este loc de și mai bine. Să avem măsura aceasta de credință deosebită. Că Mântuitorul care acum 2000 de ani a venit în lumea noastră, este prezent în mijlocul nostru. Este prezent în casele noastre, este prezent în inimile noastre și El este Cel care face ca bucuria noastră să fie deplină. Ne bucurăm dacă sunt și celelalte, și mâncare, și curățenie, și toate. Dar ascultați-mă, centralitatea trebuie să ocupe Hristos, Domnul nostru. Slăvit să fie numele Lui în veci.